Ucraina ca distragere atenției, mușamalizare, astrogramele SUA, României și Ucrainei, Moraevo. Bună ziua și bine ați venit la un nou clip Moraevo. Azi vorbeam cu un amic și mă întreba despre intervalul când prezisesem că ar trebui să înceapă războiul cu Ucraina. I-am răspuns menționând că tranzitul conjuncției Venus-Marte din astrograma României ține de felul cum se desfășoară munca în România și m-a cuprins un sentiment straniu, ca și cum amicul acesta al meu m-ar atenționa cumva să rediger și să reevaluez întreaga situație și voi face acest lucru. Mai e puțin până când cele două planete, Venus și Marte, vor fi în conjuncție la grad perfect, în data de 16 februarie 2022, în Casa Muncii a României, a rutinelor muncii, a felului cum se desfășoară munca și bunul mers al țării. Și avem deja o serie de evenimente ce s-au desfășurat, foarte contraproductive și ce au ca repercusiuni pe termen lung rezultatele alegerilor din 2024. Cearta dintre liderul Partidului Aur, George Simion, și ministrul energiei, disputa dintre același lider Aur, George Simion, și colegul său, Călin Georgescu, unde Simion a încercat să facă demarcația fiecăruia în cadrul partidului. Citez: eu sunt cu organizarea partidului, eu am pornit de la zero, Claudiu e cu doctrina. Patriarhia se dezice de ideologia Partidului Aur și demisia liderului USR, Dacian Cioloș. Subiectul principal, ruptura alianței partidelor USR Plus, ce pare inevitabilă, pe lângă o serie de proteste, cel din 1 februarie 2022, unde 300.000 de români au ieșit pe străzi în toată țara, 150.000 de oameni au fost în stradă doar în București. S-a protestat contra adoptării ordonanțelor de urgență în cadrul codului penal, dar și proteste în mediul public și privat. S-au întâmplat cam multe lucruri deodată, în politică mai ales, și atunci ce ar trebui să creadă electoratul? Probabil e năuc și nu știe încotro în acest moment, iar acest lucru este deosebit de grav având în vedere că mai sunt doar 2 ani până la următoarele alegeri prezidențiale. Acum că vorbesc despre toate acestea, am un sentiment de falsitate în toată treaba aceasta. Prea s-au succedat în cascadă toate aceste evenimente și mi-am amintit de poziția planetei Neptun în casa nouă pe care o au atât România cât și Statele Unite ale Americii. Lucru de care și uitasem. Dintre țările pe care le am în vedere, doar Statele Unite ale Americii și România au cele mai eficiente aparate media care să susțină narrativa mincinoasă a statului. Statele Unite ale Americii are și Lilith în angrenaj, fiind conjunct cu planeta Neptun, deci cumva la puterea a 10-a, ca să înțelegeți magnitudinea. Dar despre conjuncția Neptun-Lilith din astrograma Statelor Unite vă voi vorbi când voi face clipul astrograma 9/11 și îl voi pune aici în colțul din dreapta sus peste câteva săptămâni cel mult. Se insistă foarte mult cu această presupusă invazie și totuși ținând cont că Statele Unite ale Americii e expert în genul ăsta de situații de tip false flag, dacă toată sceneta asta nu cumva e altceva și ascunde altceva la mijloc. Până și președintele ucrainean începe să devină sceptic deja. În același timp vedem pe la CNN că se insistă ca șoferilor de camion din protestul Freedom Convoy, care protestează în Canada, pe lângă faptul că li se încearcă pentru a doua oară să li se taie finanțările pe care, apropo, nu le-au cerut. Sunt instigați să li se taie anvelopele. Este foarte grav pentru o televiziune cu audiență foarte mare să aibă astfel de ieșiri. Și în același timp apare un shift de nicăieri că virusul nu e așa de periculos, că, citez, știința s-a schimbat. Ce? Și colac peste pupoză, președintele american Joe Biden a confiscat toate aseturile afgane în valoare de 7 miliarde de dolari printr-un decret în data de 11 februarie 2022. Știrea nu a fost foarte mediatizată, avem doar 85 de rezultate pe Google. Acest gen de eveniment cred că va avea repercusiuni foarte grave pentru Statele Unite ale Americii. Va atrage un val de ură extrem din rândul populației afgane. Jumătate din fonduri vor fi folosite pentru despăgubirea victimelor 11 septembrie 2001, însă populația afgană care a înregistrat pierderi colaterale și care nu are nicio treabă cu radicalismul islamic, pe ea cine o va despăgubi? Mai multe detalii puteți obține despre aceasta abonându-vă la canalul Moraevo. Voi discuta și acest aspect mai în detaliu pe viitor, cu trimitere la astrograma Statelor Unite ale Americii, cu precăderea tranzitelor pe care le va înregistra în viitor. Mai sunt câteva zile până la luna plină și sunt curios ce se va întâmpla, dar cred că și dumneavoastră sunteți curioși cum se va dezvolta întreaga situație cu Ucraina, dar și alte situații din lume. Însă am senzația că se joacă foarte murdar deja, în sensul manipulărilor media. Rusia ar avea de pierdut enorm în cazul unei invazii. Ceva nu se potrivește perfect în felul cum ne sunt relatate lucrurile. Nu văd de ce ar invada Rusia în direct, mai ales când toată lumea se așteaptă să se facă acest lucru, poate decât dacă are un avantaj foarte mare. Știm cu toții că Putin e imprevizibil și acționează când lumea se așteaptă
mai puțin, și însuși președintele ucrainean Zelensky spunea omologului său american să-și tempereze limbajul cu privire la această retorică cu invazia. S-a creat o isterie media și, dacă prin absurd, deși lucrurile par să escaladeze, SUA trimițând în Regatul Unit bombardiere B-52 ce pot căra încărcătură nucleară, ca răspuns la antrenamentele tactice ruse cu bombe nucleare de mici dimensiuni, oamenii vor reacționa într-un fel sau altul, cu cine știe ce consecințe. Panica din magazine când Iohannis a anunțat pentru prima dată lockdown-ul în martie 2020 va fi mică în comparație cu perspectiva iminentă și amenințătoare a unui război ucrainean. Indiferent dacă va începe și se va dezlănțui iadul sau nu, și tot acest aparat media și politica vestică va cădea într-un absurd total. Cam atât pentru astăzi, mulți ani pentru vizionare și mult succes. Dacă doriți o astrogramă, poate doriți să vă reorientați în carieră sau să faceți un portret psihologic al copilului dumneavoastră. Vă aștept pe adresa de pe ecran, pe pagina Moraevo Trading și pe grupul Moraevo pe Facebook. O zi bună și mult succes!